Cu dor de copilărie, bunătatea bunătăților. Turte pufoase umplute cu gem. Un deliciu pe care ni-l făcea bunica în fiecare vacanță de vară. Sunt atât de simple, dar atât de delicioase. Hai să ne apucăm de treabă. Într-un bol încăpător am pus 300 de ml de apă călduță, 7 grame de drojdie, o lingură cu zahăr și am amestecat totul bine. Am adăugat 600 de grame de făină, jumătate de linguriță sare. Când aluatul a început să se formeze, l-am pus pe blatul de lucru și l-am frământat pentru 5 minute. La final am adăugat și o lingură cu ulei de măsline. Este opțional. Am uns bolul cu ulei, am adăugat aluatul, l-am acoperit cu folie de plastic, cu un prosop curat și l-am lăsat la crescut pentru o oră. După o oră, ia uitați ce mare și frumos s-a făcut aluatul nostru. Mi-am uns palmele cu făină, pentru că aluatul este foarte moale, și am rupt o bucățică de aluat. Dacă îți place rețeta mea, te rog să-mi dai un like, mă ajută foarte mult, și apasă butonul de urmărire pentru că postez rețete noi delicioase în fiecare zi. Am umplut turtele cu gem, am folosit de prune și de căpșuni. Tu folosește de care ai și de care îți place. Sau le poți lăsa simple, sunt la fel de delicioase. Te rog să mă urmărești și pe Instagram, mă găsești yummy.expert. Am sigilat turtele bine, nu ne dorim ca dulceața să ajungă în ulei. Și l-am lăsat la prăjit, la foc mediu, în uleiul încins, până când s-au rumenit frumos pe deasupra. Lasă-mi un mesaj în comentarii și spune-mi ce părere ai despre rețeta mea. Ție cum îți plac turtele? Cu dulceață, cu brânză sau simple? Scrie-mi în comentarii. Vă pup!